Acolo parcați. Da, unde să o parchez? Am loc de parcare? Păi ce-s cu muștele astea aici, mă? Ce-s cu condițiile astea? A spus că veniți la 8 și la 9 jumate. Să-ți pară bine că am venit. Că ui, ăștia l-ați m-au lăsat. Cum adică? Cum adică? Mi-a plecat echipa în Spania. Bă, tu îți dai seama. Eu i-am învățat să lucre, mă. Și când mi lumea mai dragă, m-a lăsat. Și acum ce facem? Că eu v-am dat un avans, a spus că vă apucați de zidărie, că e gata până de Crăciun. Nu, și-am venit, nu? Somn de cuvânt. Și puteți lucra? Bă, singur nu. Eu-s meseriaș. Întrebă Salahor să-mi dea la mână. Și apoi nu puteți găsi pe vreunul. Bă, tu pe ce lume trăiești? Tu de-abia mai găsi pe mine, bă, care vorba aia, azi mâine sunt inginer. Bă, ascultă la mine. Oameni la munca de jos nu mai găsești. Toți-s meseriași azi, mă. Și atunci ce să fac? Păi o variantă ar fi, o lași până la primăvară, cauți o altă echipă și te rogi la Dumnezeu să nu ajungi în situația asta. Sau îmi vine acum o idee, pui osul la muncă. Adică? Adică îți iei concediu, îți dau o roabă, îți dau o salopetă și îmi dai la mână. Holongăr. Dar nu mă știu că eu sunt IT-ist. Dar eu șofer și tot m-am învățat. Las că te înveți și tu. Bă, vrei să-ți faci casă sau nu? Hai că dacă nu eu mai am lucrări de amânat. Bă, hai un pic. Asta e pentru șef, asta e pentru Salahor. Deci nu, eu vreau să vă spun clar, da? Am luat cele mai bune materiale. Cărămidă duroterm, de aia rezistentă, care izolează bine, pentru că vreau să mai tai din cheltuieli. Mai taie tu din povești, da? Că e gălăgie și nu mă pot concentra și nu pot lucra în condițiile astea. Nu, eu vă spun că vreau să iasă lucrarea perfect și să nu avem discuția aiurea după aceea, da? Bă, dar de când Salahorul dă ordine la meseriaș, mă? Hai, lasă vorba, pune mâna pe lucru că ne apucă iarna. Hai, ridică că eu am cu spatele. Hai. Mai încolo. Așa. Mai încoace. Mai cătăhiare. Bă, nu târâ, ridică. Atâta, stop. Bă, rău te știi, mă. Ia la el, mă, să vede că e începător, mă. Lucră într-una. Băi, trebuie să începem cu o pauză dacă vrei să meargă treaba. Las-o jos, mă, să fumăm. Nu, cum e? E mai greu ca la calculatoare, he? E mai greu, nu, merge, ne apucă de treabă. Bă, stai să zic că am o combinație. Mâine am o altă lucrare. Ce lucrare? Bă, mă lași să termin. Trebuie să construiesc o casă și îl țin pe om din primăvară și o somn de cuvânt. Dar fii atent, te iau cu mine, lucrăm împreună, ha? Cum împreună? Păi deja suntem echipă, te-ai învățat. Eu meseriaș, tu Salahor. Hai că-ți dau 1.500.000 pe zi, ha? Eu nu Salahor, eu lucru numai să-mi construiesc ca să am de să stau. Bă, dar la omul ăsta tu nu te gândești, mă. Hai că o să fie fain, mă. Și el are cărămidă de asta duroterm, ecologică, făcută în România. Deja te-ai învățat pe ea. Măi, nu mă duc să lucru la altcineva la casă, tu înțelegi? Bă, în 2 săptămâni ne întoarcem și termin la tine. Altfel trebuie să te amân. Hai mai repede, nu trage chiulul. Vrei să vină omul să ne vadă că stăm? Bă, tu vrei să-mi strici imaginea? Hai! În spate! Țiriuc, așa! Îți stai din salar și te dau afară!